Apocalipsa 6:2, tronul ceresc și cele patru făpturi vii, cele patru făpturi vii. Apocalipsa 4:6. Înaintea tronului era o mare de sticlă asemenea cristalului. În mijlocul tronului și în jurul tronului erau patru făpturi vii pline cu ochii înainte și înapoi, forma creaturii tale. Fiecare are 6 aripi, întrucât aripile celor 4 creaturi sunt atașate de trunchi, cele 4 trunchiuri și cele 6 aripi combinate formează un corp care alcătuiește 7 la număr. Cei 24 de bătrâni sunt aripile celor 4 făpturi vii, așa că atunci când cele 4 făpturi vii se mișcă, cei 24 de bătrâni le însoțesc întotdeauna. Aripile pline de ochi sunt o metaforă pentru profetul din Isaia 29:10. Dar ce se întâmplă cu creaturile și grupurile? Poți observa că o ființă vie este un grup, iar un grup este o ființă vie, deci poți observa că titlul s-a schimbat în timp păstrând același conținut. Misiunea creaturii tale este 1. Prima făptură vie era ca un leu, mesagerul judecății. 2. A doua făptură vie este ca un vițel, un lucrător care poate deveni bogăție. 3. A treia făptură vie avea o față ca o ființă umană, persoana credinței lui Hristos. 4. A patra făptură vie semăna cu un vultur care zboară, un mesager profetic. Apocalipsa 4:6. Și înaintea tronului era o mare de sticlă, asemenea cristalului. Și în mijlocul tronului și împrejurul tronului erau 4 făpturi vii pline de ochi înainte și înapoi. Amin.